Frați și surori, vă invit în această seară să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu și îl citesc din Evanghelia după Matei, capitolul 3, începând cu versetul 16 și apoi continuăm în capitolul 4 până la versetul 11. Pagina 925 în Sfânta Carte a lui Dumnezeu. Matei, capitolul 3, începând cu versetul 16. De îndată ce a fost botezat, Iisus a ieșit afară din apă. Și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu pogorându-se în chip de porumbel și venind peste el. Din cerul s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Atunci Iisus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit de diavolul. Acolo a postit 40 de zile și 40 de nopți. La urmă a flămânzit. Ispititorul s-a apropiat de el și a zis: dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește ca pietele acestea să se facă pâini. Drept răspuns, Iisus i-a zis: este scris, omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Atunci diavolul l-a dus în sfânta cetate, l-a pus pe strașina templului și a zis: dacă ești Fiul lui Dumnezeu, aruncă-te jos, căci este scris, el va porunci îngerilor săi să vegheze asupra ta și te vor lua pe mâini ca nu cumva să te lovești cu piciorul de vreo piatră. De asemenea, este scris, a zis Iisus, să nu ispitești pe Domnul Dumnezeul tău. Diavolul a dus apoi pe un munte foarte înalt, i-a arătat toate împărățiile lumii și strălucirea lor și a zis: toate aceste lucruri ți le voi da ție, dacă te vei arunca cu fața la pământ și te vei închina mie. Pleacă, Satanul, i-a răspuns Iisus, căci este scris, Domnului Dumnezeului tău să te închini și numai Lui să-i slujești. Atunci diavolul l-a lăsat și deodată au venit la Iisus niște îngeri și au început să-i slujească. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Nu știu cât de atenți am fost, frați și surori, la angajamentul pe care noi, ca Biserica lui Dumnezeu din locul acesta, ni l-am luat înaintea lui Dumnezeu în această seară prin ultima cântare. Până în ziua când la cer mă vei lua, sunt aici la dispoziția ta. Frate, vreau să vă spun că Dumnezeu din cer ia foarte în serios angajamentele noastre. Până acolo merge Scriptura încât zice, decât să nu-ți împlinești o juruință, un angajament, mai bine să nu-l faci. Și noi în seara aceasta, înaintea lui Dumnezeu, în această atmosferă binecuvântată, am zis, până când la cer mă vei lua, stau, Iisus, la dispoziția ta. Rugăciunea mea către Dumnezeu este să ne binecuvinteze, dacă Dumnezeu ia în serios angajamentul acesta, să luăm și noi în serios. Și binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste noi toți, frați și surori și dragi prieteni. Am observat că ați început anul acesta, nu știu dacă ați făcut-o și în alți ani, știu că în anul acesta ați început cu un șir de seri de evangelizare. Și v-ați adunat în locul acesta, seară de seară, câteva seri la rând, ca să se deschidă cartea aceasta, să se proclame cuvântul lui Dumnezeu. Atunci când proclamăm cuvântul lui Dumnezeu, noi o facem, dragii mei, cu cel puțin două atitudini. Prima dintre ele este aceea că noi credem că acesta este cuvântul lui Dumnezeu. Și că această carte este inspirată de Dumnezeu. O fi scris David, o fi scris Moise, o fi scris Ieremia, o fi scris Pavel, o fi scris Petru. Dar toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și este de folos. Și atunci înseamnă că atunci când deschidem cartea asta lui Dumnezeu, trebuie să ne așteptăm la foloase spirituale. Și rugăciunea mea către Dumnezeu este ca să se petreacă asta și în această seară. Dar a doua atitudine cu care stăm atunci când proclamăm Scriptura este o atitudine de speranță. Știți care speranță? Că această sămânță a cuvântului lui Dumnezeu undeva va rodi. Spune profetul Isaia, inspirat de Duhul lui Dumnezeu, sau vorbește Dumnezeu prin gura profetului Isaia, că niciun cuvânt de la Dumnezeu nu se întoarce fără să aducă rod. Cuvântul lui Dumnezeu venit din gura lui Dumnezeu, pus aici înaintea noastră, dragii mei, aduce rod.
Când m-am frământat cu lucrul acesta, mi-am pus întrebarea, oare peste tot cuvântul acesta duce rod? Știți că nu peste tot? Știți că acest cuvânt al lui Dumnezeu, această sămânță adevărului, este așa aruncată ca și când semănătorul iese să seamene sămânța. Unde cade sămânța asta? Într-o inimă împietrită s-ar putea să bată cuvântul lui Dumnezeu. Altul care poate are îngrijorările vieții acestea, altul plăcerile vieții acestea. Și undeva o parte s-ar putea să cadă într-un pământ care abia așteaptă să vorbească Dumnezeu și să aducă rod spre slava lui Dumnezeu. Dragii mei, speranța cu care noi facem lucrarea aceasta să proclamăm cuvântul lui Dumnezeu este că undeva cuvântul ăsta va rodi. De aceea Sfânta Scriptură, dragii mei, prin gura Domnului Iisus Hristos trage un semnal de alarmă, dă un avertisment și spune așa în Evanghelia după Luca la capitolul 8. Luați seama cum ascultați. Dacă Dumnezeu vrea să rodească cuvântul acesta, atunci când vine și pune în fața noastră Evanghelia, luați seama cum ascultați. Mă rog Domnului în această seară și de fiecare dată că se deschide cartea aceasta, dragii mei, să fim atenți la felul în care ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Așa, dragii mei, El aduce rod pentru binele nostru și pentru slava lui Dumnezeu. Duminica trecută, 31 decembrie 2023, seara, am ieșit de la serviciul divin de la biserică, pe la 9 fără ceva, probabil. Ne-am adunat cu copii împreună la unul dintre copii, am stat puțin la masă și apoi am plecat acasă. Unul dintre nepoți a venit cu noi. Și după ce am ajuns acasă, la bloc, la apartament, a zis, bunicule, am intrat în anul 2024? Încă n-am intrat, zic, mai sunt vreo 2 ceasuri, probabil, sau un ceas și ceva. Nu trece multă vreme și îmi pune iarăși întrebarea, bunicule, am intrat în 2024? Încă n-am intrat, mai este puțin. Dar de ce tot mă întreb dacă am intrat în anul 2024? Și a zis el, eu nu vreau să intrăm în 2024, vreau să rămânem în 2023. Dar de ce vrei să rămâi în 2023? Pentru că vreau să rămân copil, să nu mor așa de repede. Și am zis, auzi, timpul nu stă pe loc. Că vrei tu să trecem în 24, că nu vrei tu, timpul se duce. Viața nu stă pe loc. Și viața asta care nu stă pe loc, dragii mei, ne duce când în situații extraordinar de binecuvântate, când în situații complicate. E adevărat sau nu e adevărat? Domnul Iisus Hristos s-a născut undeva în Betlehemul din Iudeea. Undeva într-un loc sărăcăcios, într-un loc umil, într-un grajd. De acolo viața l-a dus undeva într-o casă. Când au venit magii, l-au găsit undeva într-o casă. De acolo viața l-a dus în Egipt, pentru că Irod a dat un decret și a zis toți copiii de la 2 ani în jos, din zona aceasta, să fie omorâți. Și a plecat în Egipt, să se împlinească o profeție. Din Egipt, viața l-a dus în Nazaret. Din Nazaret, l-a dus undeva la Iordan, unde boteza Ioan. Și de la Iordan, l-a dus viața unde? În pustiu. Îl găsim în seara asta în pustiu. Care dintre dumneavoastră ați fost vreodată în vreun pustiu? Am vizitat pustiul iudeii prin urmă cu vreo 11 ani. 10 ani și ceva. Una este să vizitezi un pustiu, să ți se spună de către ghid, aici a fost ispitit Iisus. Și apoi să te întorci la autocar și să mergi traseul mai departe. Și alta este să stai o vreme în pustiu. Dragii mei, s-ar putea niciunul dintre noi să n-ajungem să trăim viața într-un pustiu fizic. Dar într-un alt fel de pustiu. Ce ziceți? Pustiul poate fi un loc. Nu neapărat pustiul iudeii. Poate fi un loc, dragii mei, unde s-o duci dintr-un greu într-un alt greu. Pustiul poate fi un salon de spital. Poate fi o casă unde sunt probleme. Poate fi o sărăcie, singurătate, experiență nedorită. Pentru un
o loc de 38 de ani, scăldătoarea aceea unde era dus și pus și aștepta, era un fel de pustiu al vieții. Pentru tânărul acela risipitor, pentru fiul acela risipitor, țara aceea de departe unde s-a dus el și a crezut că va fi extraordinar, dragii mei, țara aceea a ajuns să fie un pustiu. E un loc în care ajungem în viață. E o experiență de viață. O experiență în care, dragii mei, s-ar putea în mijlocul mulțimii să te simți singur. Pentru că toată lumea din jurul tău gândește altfel, trăiește altfel, e orientat altfel. Tu ești îndreptat spre împărăția lui Dumnezeu și ești singur acolo. Pentru mine, un moment de pustiu, dacă vreți o experiență de pustiu, a fost armata. Știu că pentru tinerii din vremea aceasta nu mai spune mare lucru perioada aceasta de timp. M-am dus pentru prima dată de acasă. N-aveam Biblie, n-aveam biserică, n-aveam colegi, n-aveam posibilitate să povestesc cu cineva din Scriptură, n-aveam posibilitate să mă rog lui Dumnezeu decât în gând, când eram de gardă sau eram planton sau cine știe ce, stăteam înaintea lui Dumnezeu în gând. Experiența pustiului. Zicea Ilie la un moment dat înaintea lui Dumnezeu așa, tânguindu-se înaintea lui Dumnezeu, am fost plin de râvnă pentru tine, pentru legea ta, pentru legământul tău, pentru poporul tău. Dumnezeule, acum am rămas singur, pustiu. Dragii mei, suntem la începutul anului 2024. Vreau să vă întreb, știți careva de aici dacă veți ajunge sau nu în anul acesta într-un pustiu al vieții, știți? Dar vă gândiți că s-ar putea să ajungeți pe acolo? Unii dintre dumneavoastră, sau dacă nu de aici, din locul acesta, unii dintre semenii noștri au trecut printr-un pustiu al vieții în 2023. Alții vor trece în 2024, poate mâine sau poimâine. Am auzit despre familia asta din Girona. Știți că trece printr-un pustiu al vieții? Știți? Este o experiență a pustiului. Pentru că nu știm când vom trece pe acolo, dragii mei, dar trecem, asta e viața. Dacă Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, coboră din cer în lumea noastră, a ajuns să treacă prin pustiul acesta în mod fizic, dar nu mai fizic. Era acolo singur, flămând, ispitit din toate părțile. Cu siguranță noi, urmașii lui Hristos, vom trece prin pustiul acesta mai devreme sau mai târziu. Vreau să predic în această seară cu ajutorul Domnului, frați și surori, despre vremea pustiului. Pentru că vreau ca Dumnezeu să ne ajute când vom ajunge acolo să știm ce înseamnă asta. Vremea pustiului. Mai întâi de toate, dragii mei, vremea pustiului este o vreme controlată de Dumnezeu. E greu să pricepem. Când ne gândim la un caz particular, la o experiență a semenilor noștri, la o experiență a noastră în familie, zicem, poate în mintea noastră, a fost asta controlată de Dumnezeu? Pustiul ăsta din viața mea a fost controlat de Dumnezeu? Nu știu dacă ați observat în Scriptură, dar în foarte multe situații, pustiul a venit după un moment foarte înălțător. Ai fost într-o experiență extraordinară, te-a înălțat Dumnezeu cumva într-o experiență deosebită și dintr-o dată, după experiența asta, te-ai trezit că treci prin pustiul vieții tale. Domnul Iisus Hristos a ajuns în pustiul acesta după ce experiență? A mers la Iordan, era mulțime multă, a intrat în apa botezului, în apa Iordanului, s-a coborât Duhul lui Dumnezeu peste el. Sunt extraordinare experiențele astea. Sunteți aici oameni peste care s-a coborât Duhul lui Dumnezeu. Vă mai aduceți aminte ce experiență a fost experiența aceea? Și din cer, vocea Tatălui a strigat: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea.
extraordinar. După ce urcă Fiul lui Dumnezeu în această experiență sus de tot, dintr-o dată se duce în pustiu. Ilie, omul lui Dumnezeu Ilie, ajunge într-un pustiu al vieții, chiar dacă a fost într-un pustiu fizic, a fost într-un pustiu al vieții, știți când? După ce a trăit experiența aceea înălțătoare de pe Carmel, s-a adunat poporul acolo, s-au adunat profeții lui Baal, profeția Astartei, și omul acesta a zis, bun, voi aveți pe Dumnezeu ăsta, puneți-l pe Dumnezeu să răspundă prin foc, să aprindă jertfa. Și o pregătesc jertfa și rog pe Dumnezeul meu. Și Dumnezeul care răspunde prin foc este adevăratul Dumnezeu. Și-au pregătit preoții ăștia, profeții ăștia lui Baal și Astartei și-au pregătit jertfa, au strigat, au aiurat până după masă, spre seară și nimic. Și omul ăsta lui Dumnezeu pregătește jertfa și o face, dragii mei, cât mai aproape de imposibil ca să fie arsă de foc. Toarnă găleată după găleată, da? De apă. Și apoi zice, Dumnezeule, fă să se cunoască astăzi că Tu ești adevăratul Dumnezeu și eu sunt slujitorul Tău. Și că toate astea le-am făcut după porunca Ta. Și din cer vine foc. Și toată mulțimea aceea strigă într-un glas, Domnul este adevăratul Dumnezeu! Domnul este adevăratul Dumnezeu! Vă întreb, este înălțător momentul acesta? Și din momentul acela înălțător, Ilie se duce spre pustiul vieții. Dragii mei, e întâmplare pustiul vieții? E întâmplare? Dumneavoastră credeți că Dumnezeu controlează toate lucrurile? Când este vorba de altul, ne vine foarte simplu să spunem amin, Dumnezeu controlează toate lucrurile. Dar dumneavoastră credeți că Dumnezeu controlează toate lucrurile când este vorba de dumneavoastră? Când ajungeți în pustiu, vă vine în minte lucrul acesta, Dumnezeule, Tu controlezi pustiul acesta. Vă vine în minte. Dumnezeu a oprit soarele pe cer. Dumnezeu controlează soarele. Dumnezeu a dat soarele înapoi cu vreo 10 trepte pe cadranul lui Ahaz, da? Dumnezeu a despicat Marea Roșie. Dumnezeu a oprit Iordanul. Dumnezeu, la rugăciunea pe care a făcut-o Ezechia, Dumnezeu i-a mai dat 15 ani. Deși a zis, Ezechia, pune-ți casa în îndoială că mori. Dumnezeu controlează toate lucrurile. Controlează Dumnezeu și pustiul vieții? Dumnezeu controlează pustiul vieții pentru că, dragii mei, Dumnezeu îngăduie să ajungem pe acolo. Nu era întâmplare, nu, să nu credeți că a greșit Domnul Iisus Hristos drumul de la Iordan și a picat în pustie. Duhul lui Dumnezeu l-a dus acolo. Dumnezeu a îngăduit să ajungă acolo. Știți că evreii când au ieșit din Egipt, că Dumnezeu i-a scos cu braț puternic și i-a îndreptat spre țara Canaanului, spre țara cea binecuvântată. Știți, frați și surori, că aveau un drum mai scurt pe unde să meargă? Dar Dumnezeu, zice Sfânta Scriptură, nu i-a dus direct pe drumul care dă în țara filistenilor, ci a pus să facă un ocol și ocolul ăsta era mare și pustiu. Pustiul ăla era îngăduit de Dumnezeu? Sigur că era îngăduit de Dumnezeu. Și atunci când vorbim în felul acesta că Dumnezeu este Cel care îngăduie, dragii mei, înseamnă că Dumnezeu are un plan. Dumnezeu vrea ceva. A fost dus de Duhul în pustie Domnul Iisus Hristos pentru ce? Ce era în planul lui Dumnezeu? Să fie ispitit de diavolul. Se poate lucrul acesta? Se poate, frașezor? Sigur că se poate. I-a dus Dumnezeu, cum vă spuneam, pe evrei, pe drumul ăsta mai ocolit, că zicea Dumnezeu, cine știe că dacă o să vadă războiul, poate o să se teamă și o să zic, hai să ne întoarcem mai bine înapoi în Egipt. Și i-a dus Dumnezeu pe drumul ăsta, pentru că avea un plan. Dumnezeu vroia să-i ducă în Canaan, chiar dacă pe drum ocolitor. Dumnezeu controlează pustiul, sau vremea pustiului.
Pentru că îngăduie să trecem pe acolo. Dragii mei, dar nu doar că Dumnezeu îngăduie, Dumnezeu limitează. Limitează vremea pustiului. V-ați pus vreodată întrebarea, frați și surori, cum ar arăta viața noastră să fie toată într-un pustiu? Uscăciune, singurătate, toate drumurile înfundate. Dar Dumnezeu este Cel care limitează pustiul nostru. Știți cum zicea Iov în rugăciunea lui atunci când au năvălit încercările, când a trecut prin pustiul vieții? Zicea Iov cam așa: așa am eu parte de luni de durere și parte de nopți de suferință. Pentru el au fost luni de durere. Știți că sunt oameni care au parte de ani de durere, de suferință, știți? Stau ai lor lângă ei și încearcă cumva să îi ajute și ar dori, dacă ar putea, să ia cumva din durerea lor, din pustiul lor. Dar nu pot. Dar Dumnezeu este Cel care poate să dea zile, poate să dea nopți de pustiu, poate să dea luni de pustiu, s-ar putea să fie ani de pustiu. Dumnezeu limitează. Dumnezeu este Cel care controlează toate lucrurile, vă spuneam ceva mai înainte. Are puterea să limiteze. Când Dumnezeu s-a lăudat cu Iov înaintea diavolului și a zis, l-ai văzut, nu-i nimeni ca el pe pământ. Bine, nu-i nimeni ca el pe pământ, dar nu o face degeaba. Oare degeaba slujește Iov lui Dumnezeu? Dar l-ai binecuvântat, i-ai dat binecuvântări peste binecuvântări. Închide robinetul, Dumnezeule, și o să vezi că o să te blasteme în față. Dar zice Dumnezeu, uite, ți-l dau pe mână. Atinge-te de tot ce are. Și totul se năruie. Și cirezi, și turme, și tot ce are. Și vine din nou satana înaintea lui Dumnezeu și zice către Dumnezeu, sigur, omul dă tot ce are pentru viața lui. Ia, atinge-te de el. Și spune Dumnezeu așa, uite, ți-l dau și pe el pe mână. Atinge-te de el. Da. Să nu te atingi de viața lui. Și oricât ar fi vrut diavolul, dragii mei, Dumnezeu din cer limitează pustiul. Se atinge diavolul de cirez, de turme, de copii, se atinge de trupul lui și lovește cu o boală din creștetul capului până în tălpile picioarelor. Dar dacă Dumnezeu a zis stop, nu te atingi de viața lui, omul ăsta chinuindu-se o vreme, trecând prin pustiu, dar trăiește. Pentru că Dumnezeu din cer a pus limite. Dragii mei, ceea ce este extraordinar, dincolo de faptul că Dumnezeu îngăduie și Dumnezeu limitează, știți ce este extraordinar? Dumnezeu poartă de grijă în pustiul vieții. Nu știu dacă v-ați pus vreodată întrebarea, dacă v-ați gândit vreodată, ce înseamnă, frați și surori, să nu-ți poarte Dumnezeu de grijă? Ce-ar însemna să nu poarte Dumnezeu de grijă? Știți că împăratul Saul, pe care Dumnezeu a lăsat ungerea lui peste el și l-a uns Dumnezeu împărat, când n-a ascultat de Dumnezeu, spune Sfânta Scriptură, Dumnezeu l-a lepădat și a ajuns într-un pustiu al vieții. Veneau vrășmașii și avea nevoie de Dumnezeu. Și Dumnezeu nu răspunde. Nu zice nimic. Nici profetul nu zice nimic. Nici noaptea n-are vreun vis. Nu răspunde prin urim, prin tum, nimic. Pentru că în momentul acela Dumnezeu a zis, te-am lepădat. Dar atunci când treci prin pustiul acesta al vieții, ca și copil al lui Dumnezeu, îngăduit de Dumnezeu, Dumnezeu este Cel care poartă de grijă. Slăvit să fie numele Domnului. Vă spuneam despre Ilie că a fost pe Carmel, și-a arătat Dumnezeu slavă acolo și a apucat-o spre pustiu. Vreau să vă întreb, i-a purtat Dumnezeu de grijă în pustiu? Sau când a trecut Ilie prin pustiul acela de 3 ani și jumătate de foamete, secetă și foamete, vreau să vă întreb, i-a purtat Dumnezeu de grijă lui Ilie în vremea aceea a pustiului sau nu i-a purtat? Toți se chinuiau în țară, nu știau de unde să găsească ceva de mâncare, să bea apă.
Și a zis Dumnezeu către Ilie, du-te la pârâul Cherit. Acolo vei bea apă din pârâu și am poruncit corbilor să te hrănească acolo. Să-ți aducă carne dimineața și seara. Că Dumnezeu poartă de grijă. Când a secat pârâul, a zis Dumnezeu, du-te la Sarepta, o văduvă. Și când ajunge la văduva aceea din Sarepta și a zis, adă-mi puțin apă, femeia s-a dus să aducă apă, era la marginea cetății. Și n-a făcut câțiva pași și a zis, Ilie, adă-mi și puțină pâine. Și a zis femeia, da, viu-i Domnul că nu am puțină făină, puțin un de lemn, strâng vreascuri, fac ultima turtă pentru mine, pentru fiul meu, mâncăm și murim. Bine, Doamne, dacă femeia asta are ultima turtă pentru ea și pentru fiul său, mănâncă și mor, porți de grijă? Așa vorbește Domnul. Du-te și fă cum ai zis. Dar fă-mi mie întâi. Că așa vorbește Domnul. Făina nu se termină, unde lemn nu se termină, până când Domnul ploaie pe fața pământului. Și Dumnezeul acesta, când treci printr-un pustiu, poartă de grijă prin pustiul prin care treci. Pentru că Dumnezeu nu te aruncă în pustiu pentru că vrea să pieri acolo. E drumul pe care te duce să te formeze, să te fortifice, să slăvească numele. Cine știe ce plan are Dumnezeu? Are un plan. Slăviți să fie numele Domnului. Amin. Mă duc un pas mai departe, dragii mei, în al doilea rând. Vremea aceasta a pustiului, nu doar că este o vreme controlată de Dumnezeu, este o vreme a disciplinelor spirituale. Când ajungi în pustiu, sunteți oameni care ați trecut prin pustiul vieții, ce faci? Cu ce te ocupi? Știți că atunci când treci prin pustiu, ai putea să te plângi, să-ți plângi de milă. Și Iov, într-o anumită perioadă din pustiul vieții lui, a început să facă lucrul acesta. Zicea Iov la un moment dat, cum nu pot să fiu ca în lunile de odinioară sau ca în vremurile de odinioară? Dar bine, cum era Iov atunci? Păi mă duceam la poarta cetății, tinerii se sculau în picioare, bătrâni își încetau cuvântările, adică eram cineva, băgat în seamă, om care aveam ceva de spus, Dumnezeu veghea asupra mea, lumina lui Dumnezeu era peste mine, era peste familia mea, era o vreme extraordinară, cum nu pot să fiu ca atunci? Și începe Iov să-și plângă de milă. Sau zice autorul psalmului 42, mi-aduc aminte și învărs tot focul inimii în mine, când mă gândeam cum mergeam înconjurat de mulțime și înainteam în fruntea ei spre casa lui Dumnezeu, în mijlocul strigătelor de bucurie și mulțumire a unei mulțime în sărbătoare. Acum, pentru ce te mâgnești, suflete, și gemi înăuntru meu? Pentru ce? Pentru ce gem? Pentru ce plângi? Îți plângi de milă? Și zice acolo psalmistul, nădăjduiește în Dumnezeu. Vremea asta va trece. Iarăși o să-L aud pe Dumnezeu. Deci, dragii mei, poți în vremea aceea pustiului să-ți plângi de milă. Sau poți să cauți vinovații. Să-ți pui întrebarea, din cauza cui suntem în situația aceasta? Ziceau evreii care au ajuns în pustiu spre Canaan, ziceau, din cauza lui Moise. De ce nu ai lăsat în Egipt, Moise? De ce ne-ai adus să murim la Marea Roșie? Sau după ce au trecut Marea Roșie, de ce ne-ai dus prin pustiu ăsta să murim în pustiu? Nu erau morminte suficiente în Egipt? Ne-ai dus să murim în pustiu. Tu ești vinovat, Moise. Și poți să cauți vinovatul. Că e nevasta, că e bărbatul, că e păstorul, că e comitetul, că nu știu cine e. Poți să ajungi să abandonezi totul. Nici de Dumnezeu să nu mai știi. Știu oameni care au treabă cu Dumnezeu, că Dumnezeu nu face cum gândesc ei. Își pun rugăciune înaintea lui Dumnezeu și așteaptă ca Dumnezeu să lucreze la milimetru cum zic ei și nu se gândesc că Dumnezeu are planurile lui. Frați și surori, și atunci când Dumnezeu nu lucrează cum vrei tu și te trece prin pustiul vieții când tu zici Dumnezeule, vrea să fie sărbătoare viața, te trece prin pustiu. La ce ai nevoie de Dumnezeu? Gata să abandonezi. Zicea Petru când a trecut prin pustiul acela al vieții, acolo în curtea Marelui Preot lângă foc. Eu nu știu de Domn, n-am fost, nu-s de-a Lui.
Nu-l cunosc, nu știu ce vorbești, femeie. S-a jurat cu blestem că nu știe. A renunțat. Poți să renunți. Dar atunci când treci prin pustiul vieții, pustiul vieții nu este nici să te plângi, să-ți plângi de milă, nici să cauți vinovați, nici să-L abandonezi pe Dumnezeu. Pustiul vieții, în pustiul vieții, trebuie să te ocupi cu disciplinele spirituale. Știi ce înseamnă asta? Știi ce a făcut Domnul în pustiu? Știți? Cu ce s-a ocupat? Cu postul. A postit sau n-a postit? A postit 40 de zile. Spuneam despre Ilie că a trecut printr-un pustiu al vieții și spune Sfânta Scriptură că a venit un înger când era acolo în pustiu, se dormea acolo sub ienupărul acela și a zis: abandonez, Doamne, vreau să-mi iei viața. A venit un înger la el, i-a dat ceva să mănânce și spune Sfânta Scriptură acolo așa: cu mâncarea asta s-a dus cât? Prin pustiul acela 40 de zile. Dacă asta a fost mâncarea cu care s-a dus prin pustiu, înseamnă că de acum și până a ajuns acolo la destinație a postit. Cu asta mă ocup. Mă rog lui Dumnezeu. Caut comunitatea fraților. Postesc înaintea lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că aceste discipline spirituale mă ajută să mă orientez spre Dumnezeu. Când noi trecem prin pustiul vieții, prin necazuri și probleme, dragii mei, mâncăm cu necazul în gând, ne culcăm cu necazul în gând, ne sculăm cu necazul în gând, mergem la școală sau la muncă cu necazul în gând. Mintea ne acolo. Când Petru a pornit pe apă, să umble pe apă, că l-a chemat Domnul, a zis: dacă ești tu, cheamă-mă să vin la mine, la tine. Și a zis Domnul: vino, Petre. Și a pornit pe apă. Când s-a uitat la valurile acelea, a început să se scufunde. Când s-a uitat la Domnul Iisus Hristos și a rostit o rugăciune, dragii mei, vreau să vă întreb, a fost importantă rugăciunea pe care Petru a rostit-o către Domnul? Știți, nu au fost multe cuvinte. S-ar putea în pustiul vieții să nu poți spune rugăciuni sofisticate, foarte, foarte elaborate, dar spui rugăciunile de care ai nevoie. Spui rugăciunile în care îți verși focul înaintea lui Dumnezeu. Te îndrepți spre Dumnezeu. Știți care a fost rugăciunea pe care a rostit-o Petru când începea să se scufunde? Doamne, scapă-mă! Doamne, scapă-mă! Și Domnul și-a întins mâna și l-a apucat și l-a scos. N-a rostit o rugăciune sofisticată: Doamne Dumnezeule sau Doamne Iisuse care potolești furtuna și așa mai departe. Doamne, scapă-mă! Te orientează spre Dumnezeu! Pentru că pustiul vieții, dragii mei, ne captează atenția noastră, ne cucerește mintea noastră. Când evrei treceau prin pustiu, știți la ce se gândeau ei, dragii mei? Nu la Canaan, nu la Dumnezeu neapărat. Spuneam să găsească vinovatul. Dar se gândeau că nu au apă, că nu au pâine și ziceau: ce o să fie de copiii noștri? Ce o să fie de urmașii noștri? Și mintea lor era preocupată doar de asta, de pâine, de apă, de... Dar, dragii mei, Dumnezeu vrea să ne îndelenicim cu postul, cu rugăciunea. Astea ne ridică privirea spre Dumnezeu. De la necazul nostru. Și începem să înțelegem că depindem de Dumnezeu. Și disciplinele astea spirituale ne fortifică în vremea pustiului vieții noastre. Domnul Iisus Hristos era într-o situație complicată, știa că peste două zile vor fi Paștele, El va fi dat în mâine celor fără de lege, va fi condamnat, va fi crucificat și așa mai departe. S-a retras undeva în grădina Ghețiman. A luat pe trei dintre ucenici cu el, a zis: sufletul meu e cuprins de o întristare ca de moarte, adică sunt într-un pustiu al vieții. A zis Domnul: rămâneți aici până mă duc colo să mă rog. O să vă întreb, rugăciunea aceea care a rostit-o, spune unul dintre evangheliști, a spus același lucru. S-a dus prima dată și a zis: Tată, dacă este cu putință, depărtează de la mine paharul acesta. Dacă nu, facă-se voia ta. Cum vrei tu, nu cum vreau eu. S-a dus la ucenici, a găsit dormit, a venit a doua oară și a spus aceleași lucruri. S-a dus, i-a găsit din nou dormit, a venit a treia oară și a spus aceleași cuvinte. Știți? Când treci prin pustiul vieții, spun încă o dată,
n-ai timp să elaborezi, n-ai predispoziție să elaborezi rugăciuni. S-ar putea să spui mereu același lucru. Dar rugăciunea asta pe care Domnul a rostit-o spunând mereu același lucru, știți că l-a ajutat. Când a terminat a treia oară rugăciunea, spune Sfânta Scriptură, s-a întors la ucenici, a găsit dormind, i-a trezit și a zis, haidem să mergem. Puteți spune ce a zis mai departe. Se apropie vânzătorul, adică sunt gata să dau piept cu diavolul. Sunt gata să mă împlinesc planul lui Dumnezeu în viața mea. Pentru că rugăciunea aceea l-a ajutat, dragii mei, să-și ia privirea de la pustiul acela prin care era, prin care trecea, să se uite la Dumnezeu care are voința lui și care are planul lui, slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Dragii mei, vremea pustiului este vremea controlată de Dumnezeu și este vremea disciplinei spirituale. În al treilea rând, vremea pustiului este vremea luptelor spirituale. Cred că ați băgat de seamă că viața aceasta este o luptă. Și ne luptăm nu unii cu alții. Noi nu avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, unii împotriva altora. Deși este o vorbă înțeleaptă care zice că atunci când ai un ciocan în mână, toate lucrurile ți se par cuie. Adică vrei să dai în fiecare că ai ciocanul în mână. Lasă-l deoparte. Pentru că noi nu avem de luptat unii cu alții, nici în casele noastre, nici în comunitatea în care trăim, nici în bisericile unde suntem membri, noi avem de luptat cu diavolul. Spune Sfânta Scriptură aici că diavolul s-a apropiat de el și se apropie de fiecare dintre noi. Ascultați-mă bine, nu știți și nu știm când va fi vremea aceea pustiului în anul acesta 2024, când diavolul se va apropia de noi. Și atunci când el se apropie, se apropie cu un plan. Vrea să facă ceva cu noi. Pentru că cu un plan s-a apropiat și de Domnul Iisus Hristos. Să zădărnicească cumva planul lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a prins pe Hristos într-un plan al lui. L-a trimis în această lume ca să fie mântuitorul lumii. Slăvit să fie numele Domnului. Și diavolul a vrut să-l facă pe Domnul să asculte de el, nu de Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos putea să fie mântuitorul lumii doar ascultând de Tatăl din cer. De aceea a zis el de mai multe ori, eu n-am venit să fac voia mea. Am venit să fac voia celui ce m-a trimis. Eu fac tot ceea ce văd sau aud pe Tatăl sau de la Tatăl sau văd pe Tatăl făcând. Nu fac de la mine. Este mântuitorul pentru că în lumea aceasta Fiul lui Dumnezeu a fost ascultător până la moarte și încă moarte de cruce, ascultător de Dumnezeu. Ei, diavolul vrea să zădărnicească planul acesta, să zică, fă ce spun eu. Poruncește pietrelor. Aruncă-te jos. Închină-te mie. Deci diavolul se apropie de noi cu un plan. Să zădărnicească planul lui Dumnezeu cu privire la noi. Și ascultați-mă, frați și surori, prieteni dragi, Dumnezeu are un plan înălțător cu fiecare dintre noi. Ne-a luat din lumea aceasta și ne-a pus în această comunitate de oameni mântuiți. Pentru că într-un final, Dumnezeu vrea să ne schimbe și să ne facă asemenea trupului slavei Fiului Său. Pentru că cetățenia noastră este în ceruri, de unde și așteptăm pe Domnul nostru Iisus Hristos. Dar, deci, dragii mei, în lupta asta spirituală trebuie să știm că diavolul vine aproape de noi cu un plan. Trebuie să știm, dragii mei, că diavolul se apropie de noi, vine la noi, în momente speciale. Spuneam asta și de dimineață la noi la biserică. În momente speciale, în momente de vulnerabilitate sau alt fel de momente. Domnul Iisus Hristos era într-un moment special. Spune Sfânta Scriptură, a postit 40 de zile și la urmă a flămânzit. Și când a flămânzit, a venit diavolul și a zis, ești Fiul lui Dumnezeu. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrelor să se facă pâine. Era mai vulnerabil ca om atunci. Era flămând, avea nevoie de ceva să mănânce. Spuneam dimineața la noi la biserică despre Iosif din Vechiul Testament, că s-a apropiat diavolul de el să-l ispitească, știți în ce moment? Știți, frații mei? Când a fost momentul vulnerabil. Și suntem și noi vulnerabili la asta. Știți când?
când a fost promovat. Spune Sfânta Scriptură că Potifar l-a pus mai mare peste casa lui. Și după ce Iosif a ajuns mai mare peste casa lui, nevasta lui Potifar s-a tot apropiat de el, dragii mei, să-l ispitească. De ce? Dar Iosif se învârtea în casă și până atunci. Când a ajuns să fie promovat, diavolul știa că e mai vulnerabil. Când noi ajungem într-o situație complicată, suntem vulnerabili. Când ajungem, dragii mei, să fim promovați, s-ar putea să fim vulnerabili. Și vine diavolul aproape de noi să ne ispitească. Avem de dus această luptă spirituală. Și diavolul, dragii mei, vine nu doar cu un plan și în momente de vulnerabilitate. Vine în mod repetat. E o vreme în care vine diavolul în mod repetat. Nu știm de ce, n-ați trei perioade din viață când n-ați știut de ce nu ieșiți dintr-una și dați în alta. N-ați ieșit din asta și dați în cealaltă. N-ați știut? E o vreme în care diavolul în mod repetat vine, dragii mei, să ne ispitească. Spune Sfânta Scriptură că a venit diavolul prima dată la Domnul și a zis: poruncește Pietru să facă pâini. N-a terminat bine cu asta și a zis, l-a dus pe straș la templu și a zis: aruncă-te jos. N-a terminat cu asta, l-a dus pe munte și a zis: închină-te mie. În mod repetat. În Vechiul Testament, vă spuneam ceva despre Iosif, spune Sfânta Scriptură că femeia aceasta îl ispitea, știți cum? În fiecare zi. În fiecare zi. Pentru că diavolul știe că dacă lovește în mod repetat, s-ar putea să slăbească puterea noastră de împotrivire și undeva, cândva, să cedăm. De aceea trebuie să știm, dragii mei, că vremea asta a pustiului este o vreme de bătălie spirituală. Și trebuie să fim atenți și să ne fortificăm, să ne întărim în omul ascuns al inimii, ca să ne împotrivim celui rău și el să fugă de la noi. Spune Sfânta Scriptură într-un final că după ce Domnul Iisus Hristos i s-a împotrivit, așa cum i s-a împotrivit, diavolul l-a lăsat. Puteți să spuneți mai departe. L-a lăsat până la o vreme. Asta face cu noi. Vine și ne tot toacă în fiecare zi o vreme. Dacă noi suntem suficient de puternici să rezistăm, ne lasă până la o vreme, la o altă vreme. Și din nou vine și iar ne toacă în fiecare zi, dragii mei, pentru o vreme, pentru că are plan cumva, cumva să cedăm. Deci, în al treilea rând, vremea pustiului este o vreme de lupte spirituale. Dumnezeu să ne dea biruință. Și mai spun, dragii mei, un singur lucru, în al patrulea rând, vremea pustiului este o vreme de experiențe spirituale. Eu cred că fiecare dintre dumneavoastră, când veniți aici în casa lui Dumnezeu, sau aproape fiecare, poate că nu chiar fiecare, dar aproape fiecare, veniți cu niște așteptări. Nu neapărat cântăreții să cânte foarte bine sau predicatorul să predice foarte bine. Dar avem așteptări ca Dumnezeu să facă ceva. Dumnezeu să lucreze cumva. Să avem experiențe înălțătoare cu Dumnezeu. Adică, mi-aduc aminte de, eram adolescent și îi auzeam pe părinții mei vorbind între ei venind de la biserică: astăzi a fost har la adunare. Poate vă aduceți aminte ce mai în vârstă. Cred că ne-a ieșit din vocabular expresia asta: azi a fost har la adunare. Dar așteptăm ca Dumnezeu cumva să lucreze, să avem experiențe înălțătoare cu Dumnezeu. Și, dragii mei, așteptarea asta este una legitimă. Suntem copii ai lui Dumnezeu, ne adunăm împreună și nu de puține ori, dragii mei, când apostolii erau împreună, Dumnezeu din cer a venit și a avut experiențe extraordinare. S-au adunat, s-au rugat lui Dumnezeu și spune în Fapte, capitolul 4, s-a cutremurat locul în care au adunați și toți s-au umplut de Duhul Sfânt. O experiență extraordinară. Dar câți dintre dumneavoastră, câți dintre noi, ne gândim că putem avea experiențe cu Dumnezeu în pustiul vieții? Câți? Sunteți aici oameni care să fi avut experiențe cu Dumnezeu în pustiul vieții? Uscăciune, singurătate,
suferință, ostilitate poate alteori, fiind neînțeleși poate de cei din jurul nostru, poate chiar de cei din casa noastră, în acest conglomerat de trăiri, dragii mei, dureroase, poți să ai experiențe cu Dumnezeu? Vremea pustiului, ascultați-mă, poate fi o vreme de experiențe spirituale. Spune Sfânta Scriptură că acolo în pustiu, haideți să vă citesc, în final, au venit la Iisus niște îngeri. Era în pustiu încă. Au venit niște îngeri ca să-i slujească. Frații mei, e o experiență când te afli în pustiu, ai fost acolo singur, ți-ai dus bătăliile spirituale, e o experiență uimitoare să vină Dumnezeu sau trimișii lui Dumnezeu la tine. Spuneam la noi la biserică cu chiar și la sărbătoarea asta nașterii Domnului, că în urmă cu un an, mi se pare, la nașterea Domnului, vorbind despre îngeri care s-au arătat la păstori, am zis fața bisericii, cred că niciunul dintre dumneavoastră n-ați văzut un înger. Când am ieșit din biserică, în curtea bisericii, se apropie o soră de mine, nu dintre cele în vârstă, care își aduc aminte de vremurile de altă dată, când zicem noi Dumnezeu lucra extraordinar. O soră mai jos ca vârstă decât mine. A zis, frate Relu, eu am văzut un înger. A venit la mine un înger. Este experiență cu Dumnezeu să vină Dumnezeu la tine, să vină un trimis al lui Dumnezeu la tine în pustiul vieții. Dragii mei, când vine experiența asta cu Dumnezeu, după ce am trecut prin pustiul vieții, sleit poate de puteri, îndurerat de experiențele vieții, această experiență cu Dumnezeu are menirea să mă întărească. Vă spuneam despre Domnul Iisus Hristos că a fost acolo în Ghețiman și era pustiul acel al vieții, din punct de vedere spiritual, dragii mei, al frământărilor, al suferințelor sufletești, dragii mei. Spunea Sfânta, unul dintre evanghelii spune așa, a venit un înger ca să-l întărească. A venit un înger ca să-l întărească. Pentru că această experiență cu Dumnezeu din vremea pustiei, dragii mei, sau din vremea pustiului, are menirea să mă întărească. Și are menirea să mă facă, să mă ajute, dragii mei, să văd lucrurile din perspectiva lui Dumnezeu. Că s-ar putea atunci când trec prin pustiul vieții să-mi pun întrebarea de ce sunt aici? M-a abandonat Dumnezeu? Știu pe cineva care s-a îmbolnăvit, înaintat în vârstă. Dar ce-am păcătuit înaintea lui Dumnezeu? Și am spus, da, nu-i vorba de păcat. Nu de asta e vorba. Trecem prin acest pustiu al vieții și când trecem prin pustiul vieții s-ar putea ca diavolul să vină la noi, să ne urce cine știe unde, să ne arate lumea aceasta, sau să ne arate experiența noastră și să ne o interpreteze cum vrea el. Pentru că l-a dus pe Domnul acolo din pustiu, l-a dus să-i arate toată strălucirea lumii acesteia. Dar, dragii mei, când ai experiența cu Dumnezeu în pustiul vieții, experiența aceasta te ajută să vezi lucrurile din perspectiva lui Dumnezeu. Eu v-am trecut prin pustiul acela al vieții și, dragii mei, nevasta a venit să zică blasfemă pe Dumnezeu, au venit prietenul lui și au zis, cu siguranță tu ești un păcătos, că niciun neprihănit nu trece prin ce treci tu. Cu siguranță ai păcătuit înaintea lui Dumnezeu. Și într-un final, dragii mei, în pustiul acesta al vieții, vine Dumnezeu la el și începe să-i vorbească din mijlocul furtunii. Știți ce zice Dumnezeu din mijlocul furtunii? Cine este cel ce întunecă planurile prin cuvântări fără pricepere? Și undeva, dragii mei, în pustiul acela al vieții, când vine Dumnezeu, Iov pricepe că ce s-a întâmplat în viața lui nu s-a întâmplat. E plan de la Dumnezeu. E plan de la Dumnezeu. Deci, dragii mei, când în pustiul acela al vieții, în durerea prin care a trecut, Dumnezeu din cer i-a făcut parte de această experiență și Dumnezeu i-a vorbit, Iov a priceput din perspectiva lui Dumnezeu care a fost rostul acelui pustiu al vieții. Iosif, soțul Mariei,
Știți că omul ăsta a trecut printr-un pustiu al vieții. Nu știu dacă să vreau să vă gândiți cum s-o fi dus Maria să-i spună lui Iosif, logodnicului, Iosif, știi că sunt însărcinată? V-ați gândit vreodată? Cum s-o fi dus Maria să spună părinților, dragii mei părinți, sunt însărcinată? Adică știa că nu-i căsătorită. Iosif știa că-s doar logodiți, că n-au fost împreună. Și să vină logodnica ta să-ți spune, sunt însărcinată. Și Iosif a început să treacă prin acest pustiu al vieții, gândindu-se ca orice om. Și în pustiul ăsta are experiența cu Dumnezeu. Că într-o noapte vine un înger la el, zice Sfânta Scriptură, și a zis, Iosive, nu te teme să iei la tine pe Maria. Că ce s-a zămislit în ea este de la Duhul lui Dumnezeu. Ia-o la tine! Și dintr-o dată Iosif vede din perspectiva lui Dumnezeu. Pentru că experiența asta cu Dumnezeu în pustiul vieții l-a ajutat să vadă lucrurile din perspectiva lui Dumnezeu. Deci, mă rog lui Dumnezeu să ne binecuvinteze. Ne stă înainte anul acesta pe care de-abia l-am început, au trecut câteva zile. Niciunul nu știe în ce zi, în ce lună, în ce ceas va ajunge în pustiul vieții. Dar cu siguranță va ajunge acolo. Și pustiul va fi foarte diferit de la unul la altul. Dumnezeu știe prin ce pustiu să-l ducă pe unul sau să-l îngăduie pe unul și să-l îngăduie pe altul. Ceea ce trebuie să știm, și mă rog lui Dumnezeu să ne ajute, dragii mei, este să pricepem că vremea asta pustiul este una controlată de Dumnezeu. Și că ce trebuie să facem atunci, nu doar să ne plângem de milă sau să vinovățim pe cineva, ci să stăm să ne rugăm lui Dumnezeu, să postim înaintea lui Dumnezeu, să ne echipăm cu cuvântul lui Dumnezeu și să adunăm puterea asta spirituală, să ducem lupta asta cu cel rău care vine la noi atunci, să ne lovească din toate părțile și să așteptăm că acolo în mijlocul pustiului să avem experiențe cu Dumnezeu. Pentru că acolo Dumnezeu poate veni la noi. Și cu siguranță, dragii mei, dacă avem ochii deschiși, ochii spirituali deschiși, vom vedea că Dumnezeu vine la noi. Aș vrea, dragii mei, să stăm ridicați în picioare. Aș vrea să stăm înaintea lui Dumnezeu. Și spuneam la început că proclamăm Evanghelia cu această speranță că acest cuvânt al lui Dumnezeu undeva va rodi. S-ar putea ca unii dintre copiii de aici sau unii dintre tinerii de aici să nu se gândească serios la pustiul vieții. Sunt tineri plini de vigoare, au viața în față, dar ascultați-mă bine, dragii mei, tânăr sau bătrân, pustiul vieții poate veni peste oricare. De aceea, în momentele acestea, Duhul lui Dumnezeu, prin cuvântul din Scriptură, să facă să rodească în fiecare dintre noi credința că depindem de Dumnezeu și să ne așezăm sub aceste aripi ocrotitoare ale lui Dumnezeu, chiar dacă trebuie să trecem prin pustiul vieții. Haideți să ne rugăm lui Dumnezeu împreună. Amin.